Cuplează spatele și întoarce-te. Și pe cine loc? Îl loc pe ăla care și-a luat calul. Da. Ole! Are curajul ăsta. Oh! Emoții. Jumătate mult. Aaa, bă, mâști cum dea. Aaa, pula pe unde loc e. Aha, bă, dar uite cum dea. Aici rămâne, gata. Opa, l-a dat pe la galoș. Asta, pa! A, bă, la galoș. Că de pară se rupă, de cârlic. Băi! Da, mai repede că intră apa peste mine. Bă, vezi să nu fie pești.